Salutare, noi sunt Vlad și astăzi eu voi juca Minecraft Pocket Edition. Ne vom face o lume nouă, cum spune pensionar, pensio, hai să scriem pensio, world, să create world. Vom începe să ne luăm niște lemne, apoi să ne facem acasă. Am început, mai devreme am terminat așa. Mi-a stat un pic. Nu știu că am ieșit. Am dificultizări, deoarece nu vreau să ne bată mobii. Hai să începem să ne luăm niște lemn pentru prima dată. Și mai încolo o să ne facem acasă, să ne găsim un loc de casă și apoi o să ne facem o casă și ne bătem mobi. O să cred o să fac și un episod cu un web. Cred, nu vă promit nimic. What the fuck? Acolo mai multă muncă. Ostiu. Cărnat. Uite KFC, bun, KFC. Deci te bat, nu contează că pune tot ce-am strâns. Nu, unde a fost zburat KFC-ul? O să te prinde KFC-ul de... Eu nu luăm lemne pentru căsuța noastră, luăm lemne pentru căsuța noastră. Hai să găsim, uite, sugar. Să găsim un loc de căsoi. Să găsim un loc mare pentru că întâi o să ne facem o casă. Și apoi o vilă. Să fie like a boss. Am înțeles? Uite ce-am găsit aici. Uite ce-am găsit aici. Mamă, dar e mult aici. E perfect, nu că e bine de bine. Nu știu mai încolo. Să găsim un loc de... loc de casă. Am ce mai de la muntele ăsta. E simțiră. Parcur. Nu e și parcur. Nici mă pricep la parcur, deci practic nu sunt practic la parcur. Vreau să-mi fac aici o casă lângă copacii ăștia, poate mai încolo nevoie de copaci să nu-i pierd. Da?
Olo, olo, olo. Mamă, cum văd. Fie ce fie. Două vieți. Chiar să le... Nu pe acolo de asta că s-a produs. Fițel, ochii tăi și ceapa ta și apa ta. De oaie. Te bat cu... Să cu scaia. Te făcut fraiero. Fraiero. Am început să fac la nopă. Războinicul pensionar. Yeah. Acum n-am găsit un loc de... Nu scatim până așa. Avem... O să încerc să vorbesc mai tare, că, nu știu, am o voce mai așa mai grosă și să nu credeți că sunt un prost sau ceva. Dar toți prost sunt. Am stat toată ziua de azi să caut un program de filmat și am găsit că ăsta l-am avut un video, dar... Da. Fii atent. Nu mă sătești că-s prost. Ce floare. Dar cred că nu e de înapoi. Ba da, mă, că e like a boss, nu e. E like a boss. Cum e? Nu nimeni bine. Ce o să mă apun? În sfârșit am ajuns. Uite, vacă, porcă, vaca. Porcă, vacă, porcă, vacă, porcă, vacă, vacă, porcă, vacă, vacă, vacă. Văcuța, văcuța, la la la. Nu știu, vreau să am văzut un gen de casă cum l-are Andy, aia pe Andy's World. Și am văzut la aia și îmi place și aș vrea să fac și eu aceeași casă. Bă, ce naiba are? Nu. Să nu că bine asta. Sau la eu mai. Nu, tu n-am găsit. Aici ar fi bine. Dar să am niște pământ de aici. Hai să mereu. Iau ce mă mănâncă gura de la căști, de la băretele la coști. Mai trebuie nițel. Eu pot să fac până... Ce fac cu aia? Nu știu. Ne culcăm. Hai să mai am niște pământ. Mamă, bat pământul cu floarea.
Floarea nesimțită care bate tot, bate tot, bate tot. Feature, oaia care stă pe locul meu de casă. Aha, s-a capat mea la casă. Hai să facem. Nici a făcut asta. Nu cred. E și ce-o greapă. Nu cred. Și pot să te sus pe pișa. Ia. Mă pipe așa. Ui, băiatul ce mă enervează. Mănâncă că mai fac. Să iau, m-am vitea oaia spre râs. Și pișeamă și ia mă. Tot ești mecheră. Nu ești mecheră. Te pui tu cu pensionar. Cu un pensionar. Tânăr. De pe YouTube. Nu, ia zi. A te făcut sără. Ești o sură pentru mine. Să facă sună pe bici. Fuge, așa, să nu te mai niciodată de pensionar pe YouTube. Fraieră, hai să mor, fraieră. Nu ești mecheră, hai. S-a făcut. Altul mai. Mă, și nu ești mecheră jocul ăsta pentru că nu merge să te pute oi. Și merge să-ți faci armură de lună. Cu ori. Aia sper să nu mă enerveze. Și dacă pentru acest episod, nu uitați să vă abonați, să dați un like și share. Deci, vă pupă. Pa!